Hei, salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou vlog pe canal. Astăzi îl avem pe unchiul meu Grini, care este alături de noi să ne răspundă la câteva întrebări despre Germania. Unchiule, bine ai venit și îți mulțumesc că ai fost de acord să apari pe acest vlog. Bună dimineața, în primul rând, și bună dimineața respectatorii tăi și urmăritorilor. Da. Pentru început, hai să spunem oamenilor, tu cât timp de când ești în Germania? Am venit în 2012 aici. Am 12 ani. Bravo. Am venit ocazional, nu pentru mult timp. Deci nu vrei să te stabilești aici? Nu vreau să mă aici. Am venit deocamdată, exact cum zici tot românul, să fac un viitor pentru început. Am venit cu o sacoșă, zicem ghilimele, deci cu o plasă de haine și am zis, bă, Cum a plecat o română. m-a plecat un român și am ajuns la 12 ani, deocamdată. Bravo. Mă gândesc că în 12 ani ai învățat limba germană, cumva. Da, nu în proporție 100%, dar cât de cât conversațional mă descurc. Bravo. Cât ți-a luat să înveți și prin ce modalitate ai învățat-o? Bună întrebare. Limba germană am lucrat la geamuri, la geamuri, la montaje. Patronul care lucram la el, el m-a pus, lucrând la el, a vrut să nu se poate înțelege cu mine. Îmi zicea să-i aduc cumpăna să fac și aduceam găleata. Mai deșert pe Karlsruhe. Ca să știți, aici, în stânga mea, este și soția lui unchiului, care nu dorește să apară pe vlog. Stați așa, Guten Morgen. Bună dimineața, Guten Morgen. Ea vorbește foarte puțin românești. Da, ideea e că este că ea înțelege, doar că nu dorește să apară pe vlog. Îi respectăm decizia și nu este nicio problemă în sensul ăsta. Bun, am notat aici câteva întrebări, sper să nu ți se pare prea dificile. Nu. E prea subiect. Cum ți se pare economia țării? Se trăiește bine din salariul minim? Rămân banii de pus și deoparte? Te poți realiza în țara asta? Bună întrebare. Cu mine pe economie aici în Germania te poți realiza în România. Numai pe minimul de supraviețuire, să spunem așa. De ce spun cuvântul ăsta? Pentru că chiria este foarte scumpă. Deci chiria plătești, dacă ești o singură persoană, poți să găsești apartament cu 2 camere, ce costă 800 de euro, 850 de euro, numai chiria, în afară de nebăcostă. Nebăcostă înseamnă gazele, apa și gunoiul. Și de la ce prețuri poate pleca o cameră, cum am prins-o eu, la 430 de euro, și până la un apartament pentru 2 camere, ce o familie? Da, un apartament, cum am spus și mai înainte, apartamentul cu 2 camere este pentru familie. E binevenită pentru o familie, iar pentru unul singur nu. Iar în situația ta tu ești Begewohnung, așa se numește. Ce înseamnă asta? Cameră la comun. Deci tu ai toaleta împreună, Da. bucătăria cu... Doar că e camera personală. Camera tu personal, tu încui, tu descui. Bun. Și cel mai avantajos, exact cum ai întrebat mai înainte. Și e și mai ieftin și la preț și la bani, că ideea e că nu plătești utilități. Da, Begewohnung. Bine, nu toate cazurile, dar mai sunt și cazuri. Begewohnung este inclus curentul, apa, lumina, gunoi, deci plătim de interesează absolut nimic, plătești numai 430 de euro, 450 de euro de prin cer și 500 de euro pe cameră. Depinde ce condiții e și unde e camera, în ce zonă de oraș. Și zona, cum e aici la noi, unde stăm noi aici, în zona asta, Gabriel, nu știu dacă v-a spus, noi locuim în oraș, unde în oraș nu se face mașini Audi și prețul sunt foarte piperate. Cine vrea să stea aici, viața nu e atât de roză și atât de bună în Germania. Dacă nu te chipsuiești, adică ești pe o mână largă și nu te gândești să-ți faci un viitor pentru România, o să fie un pic mai greu. Le-am spus și eu treaba asta la un moment dat. Că viața nu să găsești banii pe stradă, eu că mă duc în România, eu fac din economie, să spunem așa, în ghilimele, mă duc, ca să pot să mă duc în România, fac economii, deci că strâng niște bani. Și mă duc acasă, zice, toată lumea se gândește, au venit din Germania, în Germania fuge câinii cu vrigi în coadă, nu e așa. În Germania, dacă nu muncești, cu cinste. Da. În Germania, dacă nu muncești, după aia e dat, eu doi aici, warst du nicht Max du Arbeit? Du keine Chance, sammel Geld mit der Straße oder mit Bauern Geld. Du hast du nehmen Geld. Oder, Schatz, e so. Da. Cum sărbătoresc germanii Paștele, Crăciunul? Există aceleași tradiții și slujba de înviere, lumina, ouăle vopsite cu sângele Domnului ca la noi? Da, dar... Care din ele? Paștii, de exemplu, țin odată catolici, țin așa cum tu știi,
numai că nu, ei vopsesc ouă, dar nu îl duc ca la noi în România, că la biserică și nu se ciunește ouăle cum ciunim noi în România aici. A, deci doar e tradiția de colorat. Numai de colorat, deci ouăle nu mai le colorează, nici de cum nu țin tradiții care le țin noi în România. Aha, am înțeles. Întâlnim pe străzi în preajma Crăciunului colindători. Da? Dar nu sunt dar nu se țin atât de des cum se țin la noi. Adică vin copiii, pentru că aici Se copiii... cântă tot în ajun pe 24? Da, vin copiii, dar nu așa de mulți cum sunt la noi în România. A, deci nu e un fenomen foarte răspândit pentru că țara are o putere financiară mai mare. Da, dar la ei, să zicem, este o rușine să vii cu colindul, copiii la nemți. Ei nu se uită ca împrăște sărbătoarea. Nu. Se uită ca o mentalitate de cerșit, o umilință, ceva. Ceva de genul, mai înțeles, ca și cum să zici nu și la ce ieșit și ei nu prea acceptă chestia asta. Pe Weihnachten sagen wir Kinder, wo du kommst in der Tür. Bun. Bradul împodobit și cadourile sunt o bucurie pentru copiii germani, la fel cum sunt și ca și pentru noi, adică și ei se bucură la fel de tare cum mă bucuram eu când eram copil și tu și el. Hai cum te măsuriez. Schatzig, du bist Deutsche Frau, ja? Pe Baum, Weihnachtenbaum, machst du alles fast Rumänien, oder? Mit Glas und alles drin, oder? Du bist freudig, oder? Glas, Plastik. Genau. Ja. Aber du bist freudig, Kinder, früher war du machst du Baum, Weihnachtenbaum. Ja. Du bist freudig und die Kinder sind freudig, oder? Ja. Da, die sunt la fel ca și România. Au haine tradiționale cum este la noi acea fustă numită fotă și acea ie, adică au și ei hainele lor tradiționale? Da, au cum și pălăria asta mea, băgăm și pălăria asta mea. Să-mi spui și ce semnificație ei odată cu și treaba asta. Da. Nu te mai văzut pe ea. Ei au, nemții au aici haine tradiționale bayeriși. În zona noastră noi suntem în Bayern aici și au haine tradiționale bayeriși. Au pantaloni scurți din piele, cu un șnur, cu un port aici tot din piele, cu bretele din piele, poartă ciorapi bayeriși, foarte groși, cum se poartă în armată. Deci a făcut armata știe, deci ciorapi aia de groși, de lână să zicem. Mi se pare că am văzut odată ceva de genul ăsta. Așa? Șosete verzi peste tibie. Bravo. Și niște bocanci, stil bocanci de muncă, de baușteri, Da, bine, eu nu i-am văzut în bocanci, am văzut pantofi normal. Așa și cu pălăria asta, că ei se poartă pălăria asta, e tradițional la nemți, se poartă pălărie. Din ce an e provenit de tradiția asta cu hainele astea? De când e Bayern. Și ați de port, mit Kleidung, mit Portul lor tradițional. Portul tradițional de bayerisch. Bayern, oder? Hier. In Bayern, ja. Numai de când este Bayerul. E sute de ani de când este. Nu Da, știu da. de istoria. Și cu pălăria? Iar pălăria asta care o am în cap este ca un fermier neamț. Fiecare, nu zicem fiecare, fermier neamț, au majoritatea, cam proporție 80% au pălării fermieri care au animale, care agricultorii, oamenii de la țară au așa ceva. Să cowboy. A, deci nu... Deci zice că cowboy, mă înțeles, fermier. Da, deci nu o folosesc și pentru soare, ca să nu facă insolație, Nein, dar și ein Trachtenhut. pentru design. Bun. Deci o folosește și pentru design, dar și pentru ca să nu îi bată soarele în cap. Da, Am înțeles. automat, dacă lucrezi în fermă, Care este mâncarea tradițională a nemților? Poți să spui un fel, două, trei? Ce-ți vine acum pe moment? Eu nu știu că nu gătesc, dar suret este... Schätze, welche ist es traditionell bei Deutschland, bei deutsche Leute? Gut Geschmack bei Leute. Welche ist was rumänisch? Ciuapcici, mici, ceva de burtă, In sarmale. Deutschland oder in Bayern? Tu vrei în Bayern, în zona noastră? Aici, unde suntem noi. In Bayern, hier bei Bayern. Was gegessen, schmeckt gut bei deutsche Leute, essen. Sie hat gesagt, was möchte mit Brezen? Brețe înseamnă covric, cam asta mănânc, exact cum ai văzut și tu. Da. Brețe, un covric, să spun și la oameni care nu știu. Brețe este un covric împletit, cum e la noi mucerici, tăiat în două, băgat margarină. Și cu foarte multă sare deasupra. Sare, da.
o felie de salam, o felie de salată normală, Da. roșii, castraveți și pe aia dă 2 euro 40, 2 euro 80. Și că mi vreți 2 euro pieți, 2 euro acții. Și ține de foame mult. Deci, pe un copil să dai 2 euro 80, ușor nu este și iată de bine. Prețul de Germania. Categorie. Bun. Cum gestionează statul german persoanele fără adăpost? Adică persoanele care nu au casă, un homeless, cum se zice. Da, sunt aici în Germania le se spun 2 cearm. Cum? 2 cearm, 2 charm? da. Oameni săraci. 2 cearm. O dă și aceea. 2 cearm. Păi, am noi tipul zamă, mi flașe, de keine Wohnung, de... Sunt aici în Germania, oamenii săraci sunt foarte bine ajutați, în orice punct de vedere. Sunt oameni care dorm pe stradă și sunt oameni care au dormit pe stradă și nu pot să mai doarmă pe stradă, decât statul îi ajută în așa punct, ca și la noi în România, îi scoate din noroi și îi scoate afară. Dacă cei care vor să stea tot acolo, rămân tot acolo, pe străzi. Sunt fel de fundații care le dă adăpost și îi ajută să nu mai stea pe străzi. Adică să se integreze în societate cu un job, cu o casă, le dă o casă, îi bagă la muncă, care vor să rămână la muncă, să nu mai stea pe străzi, să rămână la muncă. Sunt oameni normali, dar cei care vor să stea în continuare pe străzi și nu acceptă o muncă și le place numai să bea, le place numai să drogheze și să facă alte chestii, este personal problema lor. Deci cum ar veni vorba aia, Dumnezeu îți dă, dar nu-ți bagă și în traistă. Cam ceva de Ei genul. te ajută să te ridici, dar ambiția trebuie să vină și de la tine. Da. Cum ar veni? Bun. Că tot ai făcut școală de limba germană, cum ți se pare sistemul de învățământ german? Își dau interesul profesorii să te învețe? Da. Eu am făcut curs de limbă germană, cum vă spuneam mai înainte. Robert, fostul meu patron, mă trimitea să aduc să fac să fac Copăna, Borobocu. Ați adus diferite scule. Da, și eu o aduceam alte școli, nu știam. Și m-am băgat la școală, înainte de Deutsche Kurs, integrațion Schule. Și am făcut 6 luni de zile, normal de un an de zile, eu am renunțat la jumătatea anului. Dar pentru ce categorie de învățământ adică făceai asta? Pentru A1, A1, A2, B1? A1 și B1. A1, deci trebuia să ajungi până la nivelul de B1. Da. Conversațional. Până la ce nivel ai ajuns? A2? Am documentele aici. Deci că numai jumătatea La cum vorbești, cred că A2, cel mai sigur, dar Da. aproape conversațional vorbești. Și am cursul de limbă germană costa 380 de euro pe lună, care de la plătit pe patronul primii luni. Și după aceea nu mai mi-a plătit, m-am certat cu el pe faptul că nu vrea să plătesc ore suplimentare, ca că el nu plătește limba germană, cursul de limbă germană. Și nu vrea să-ți mai plătească ore suplimentare. Și n-am vrut să mai plătesc ore suplimentare și el a zis ca să... Deci practic tu Să nu ore fii plus, suplimentare. minus, Da, să- da. Deci practic pentru el ore suplimentare pe care le munceai, Mi le plăteam tot eu singur, le plăteai deci- tot le plăteai tot singur pentru școala pe care o făceai. Bravo. Aha. Deci neamțul niciodată nu va pierde. Da, deci nu vrea să iasă pe minus nici cum. Vrea să iasă și pe plus și de acolo și de acolo. Da, nu prea merge așa. Bun, aici e o întrebare mai dificilă. Dacă vii ca străin în țara asta, cum îți poți găsi un loc de muncă sigur dacă nu cunoști pe nimeni? Bun, bună întrebare. De orice naționalitate străin, nu neapărat ca noi că suntem români. Ca noi români. Aici în Germania, dacă nu ai pe nimeni și nu te ajută cineva, este foarte greu să vii în Germania. Eu nu sfătuiesc pe nimeni, dacă nu are pe cunoștință, un prieten, un prieten vorbind la Poți să știi cel mai bun prieten. Și un prieten care să te ajute din orice punct de vedere. Nu prieten fals, te aduce aici și trage pe tine și bate jos de tine. Deci frate, te aduc eu vin în Germania și în Germania, când vii aici în Germania, că am pățit-o eu personal, nu aici în Germania, am pățit-o în Grecia. Ca să știi, oamenii, noi acum câțiva ani, în 2010, 2000 așa, în 2011, 2009, cam în zona în anii aia atunci, 2009, 2010, 2011. Nu, cam în 2000. Eu mi-aduc aminte că atunci când eram la școală. Tu ai venit la școală, că te-am adus eu atunci. Da. Dar eu am stat 5 ani la școală. Adică noi, din ce an ați plecat voi? 2002 am plecat. Deci din 2002 și în ce an am terminat cu Germania?
cu Grecia. Pe 10 ani iarăși, 2012. Bun, deci din 2002 până în 2012, 10 ani, noi am fost în Grecia. 2011, cam acolo. 2011, undeva în zona aia. În anii aia noi am fost în Grecia și eu și fratele meu, el, unchiul meu și încă un alt unchi și mama mea, am fost în Grecia și practic am încercat prima dată să schimbăm o altfel de viață direct acolo. Dar automat a devenit inflația, criza economică în Grecia și a devenit o greutate foarte mare pe umerii lor, fiindcă locurile de muncă nu mai erau plătite bine și chiriile și prețurile rămâneau la fel de mari. Și automat a trebuit să ne întoarcem în România și să facem alt plan de bătaie. Iar în Germania, cum am spus, în Germania, dacă n-ai pe nimeni, e foarte greu. Trebuie să ai pe cineva constant ca să te ajute, să te susțină, din orice punct de vedere. 2, 3 luni, 5 luni de zile să te susțină, nu zic financiar, dar să-ți dea o locuință, să te ajute cu munca, să ai niște bani în buzunar. Un cason de mâncare. Deci să ai să stai pe Până te pui pe picioarele tale. Până te pui pe picioarele tale. Și dacă vrei să te pui pe picioarele tale, nu să zici că m-a dus cu Tărescu, mă dai la bastară, nu fac nimic și nu am niciun stres. Dacă practic până la urmă omul ăla și-a pus pe ea lăsa armură pentru tine. Clar. Și cum am spus, eu am venit în Grecia, cum am spus mai înainte, eu am venit în Grecia, tot așa până, să zicem, în ghilimele, un prieten care am copilărit cu el, că tu știi de cine zic, ca să Da, nu-i spune numele. Așa. M-a dus în Grecia, zice, băi, vină frate în Grecia că iese de muncă. Eu am un frate plecat în Canada de 20 și ceva, 30 de ani, de unchiul Gabi. Da. Așa, și l-am păcălit pe el, să zicem, în ghilimele, zic, băi, unchiule, băi, frate, dăm și niște bani ca să plec din Grecia. Și așa a fost povestea mea când am plecat în Grecia. Și zice, băi, dar firma care trebuie să plece în Grecia, ți asigură transportul. Și zic, bă, nu, mi-asigură, zic, că mi oprești să ajung în Grecia, acolo să vedem cum se treabă. În fine, am ghițit de găluși, care mi-a trimis bani și am plecat în Grecia. Când am ajuns în Grecia, vreau să spun că condițiile nu au fost atât de precare, atât de bune, condiții când am venit în Grecia. Am dormit pe saltele, am și la actual fotografii. Am dormit pe saltele cu băieții de la Brăila, când am plecat, băiatul era de la Brăila, de la noi din oraș. Și când am venit acolo, vreau să spun că dormeam pe saltele, umăr pe umăr, deci așa dormeam culcați, unul lângă altul, pe o saltea, 4 inși pe saltea. Și eram într-o cameră cam 20 ceva de persoane. Sardinele. Da. Și am trăit o viață foarte grea. Nu vreau să povestesc cum am trăit și cum am supraviețuit. Nu am furat, dar Deci în sănătate nu cad banii din cer. eu să zicem în ghilimele că am cerșit munca mea ca să pot să supraviețuiesc în Grecia. Și când am ajuns în Grecia, zic, ia zi, unde este munca mea? Nu, frate, că nu uite munca acum, și că mă duceam la patronul la Babi, la Roznac pe vapor, patronul avea câte 80-100 de oameni și vreau să spun că prindeam o zi pe săptămână, prindeam pe 2 zi de picioare și ne băgam într-un microbus din ăla de transit de 50-60 de ca pe cartofi, deci ușor n-a fost. Și aveam o singură zi. Microbuzul ăla nu intră mai mult de 38 de oameni pe scaune, adică tot cu șofer. Sunt 38 de scaune cu tot cu șofer. Nu mă, copilii, n-ai microbuz n-ala mic, transit. Din ăla tip Mercedes Vito. Dar scoase scaunele afară. Da, din ăla tip Mercedes Vito, deci va băga ca pe cartofi. Ca pe cartofi. Mamă. Așa ne ducea la muncă. Și bucam în vapor, ne la dublu fund și nu ne dădea, deci n-aveam cu, ieșeam, vreau să spun, cu păcură, și știi ce înseamnă păcură, deci ulei ars, zicem în ghilimele, când curățam dublu fund de la vapor, ulei ars și eram negri și făceam bani cu benzină când ieșeam afară din vapor și care le portam la fier, aceleași care le aveam. Când nu ne dădea decât una la săptămână și trebuia și să le schimb, dar patronul nostru eram la 3-4 mână, așa făcea mafia atunci, în perioada aia, cât la muncă. Da. Deci, dacă n-ai pe cineva cu încredere și un om care să te ajute, să te susțină, nu faci nimic. Bun. Acum hai să schimbăm puțin foaia despre alte domenii. Cum este forma de guvernământ în țara asta? Cine o conduce? Adică cine e la putere? Cine e președinte? Cancelar. Aici nu e președinte. Nu există președinte? Nu, aici e cancelar. Cine e cancelar la momentul actual? Ăsta mi-e de Scholz. Nu pot să-i pronunț numele, Scholz. Da. Bun.
Prima oară a fost Angela, înainte a fost Angela Merkel și acum e Ceaus. Bun. În cazul poliției și a jandarmeriei își fac treaba în timp util, adică dacă tu suni acum, zice că ai o problemă, ți-a intrat hoții în casă, în România, de exemplu, durează foarte mult până vin și e foarte întârziat sistemul român. De exemplu, aici poate să dureze și o oră în România. Aici dacă suni, ești ascuns în casă și zici că, domnule, mi-au intrat hoții în casă, adresa veniți repede la județul cu tare. Adică este bun sistemul, adică își fac treaba în timp util, vin să te salvează. Bună întrebare. Avem posibilitatea aici față cu noi, numai că nu vrea să stea pe cameră. Nici o problemă, poți să relateze și tu te aduci. Problema este că n-am avut caz să sun la poliție când dacă mi-a intrat cineva în casă, dar am avut caz. Că Mai multe cazuri. Ideea e că să vină poliția în timp când suni. Poliția te ajută, că ești pe stradă, te oprești și faci treaba, nu nimic de spus, dar ținând cont în privința caselor, nu știu. Iar am avut o problemă de sănătate cu Suriet și am sunat la ambulanță și ambulanța n-a vrut să vină. După aceea Suriet a sunat la poliție. Poliția a zis că nu e de competența lor să vină să sune la ambulanță, să vină să o ajute. Și a trebuit să ne ducem noi singuri la spital cu mașina personală ca să putem să îi rezolvăm problema de sănătate. Deci, privița problema. Da, v-aș fi spus la telefon din ce motiv Nu nu poate să deplaseze la voi? Nu o mașină, nu o ambulanță. Păi și în cazul ăsta cum se face? Adică se plătește asigurare medicală, dar nu poți să beneficiezi de o ambulanță? Nu, pentru că au fost în perioada cu COVID, cu corona, și atunci au fost prea mulți, nu știu că au fost prea mulți solicitat sau nu știu care a fost motivul întemeiat, dar nu au vrut să vină. Dacă pe dai probleme mit Gesundheitschaft, und telefoniert mit Klinik bei Schobehausen. Und mit Polizei auch zu telefonieren, Polizei gesagt, nicht seine Arbeit. Ich bin nicht die Einzige. Da gibt es noch mehr Leute. Ja, freilich, nicht gut. Deci ea zice că nu numai pentru ea, au fost mai multe persoane care au sunat și nu au vrut să le... Deci ar trebui să te deplasezi la spital pe... Pe răspund. Deci dacă nu ai mașină, mori singur în casă. Sau cu taxiul, eventual. Da. Cum sunt rezolvate problemele în cazul unei dispariții? Noi, de exemplu, avem regula că trebuie să treacă 24 de ore când nu mai este persoana respectivă prezentă. Așa se procedează și aici? Da, aceeași sistem este și aici, cel puțin 24 de ore. Că abia după aia poți să o declari dispărut. Da. Să vorbim despre sistemul sanitar. Ai avut vreodată nevoie de doctori? Cum funcționează aici? Trebuie să ai șanse să intri într-un timp cât mai scurt? Da, bună întrebare. Am avut Știu de accidentul tău. Da, am avut accident, mi-am rupt mușchiul de la picior, lucrăm pe mașina de gunoi. Accident la locul de muncă. Accident la locul de muncă. Așa. Și am împins un container prin cartoane și mi-am rupt mușchiul de la picior. Deci, ăsta de aici, deci nici la ora actuală nu mai e... Adică îl poți folosi, doar nu e cum era înainte. Nu mai e cum era înainte. Iarna mă doare, vreau să spun, piciorul, deci nu... dureri foarte grele. Iar sistemul sanitar, deci mi-am făcut recuperare de 3 ori am fost, de 3 ori am făcut, odată am făcut 8 ședinții, a doua oară iar 8 ședinții, a treia oară iar 8 ședinții pentru terapie la picior. După aceea mi-au dat o gheață ortopedică, o am aici în magazin. În privința sănătății, ei te susțin din orice punct de vedere, te ajută. Deci ca să știu oamenii, tu în perioada când ai avut problema asta, ai plătit ceva din buzunarul propriu? Sunt asigurat la casa de asigurări numită AUK. În proporție de cât la sută în cazul unei probleme medicale? 100%? 100%. Eu n-am dat niciun bani din buzunarul meu. Sau asta depinde de complexitatea problemei? Adică în caz că ești victima unui accident de mașină, e tot 100%? Adică în caz că trebuie să te opereze? Mă refer în ideea asta. Dacă ești tu de vină, dacă ești, pe câte știu, dacă ești tu de vină și nu ai, de exemplu, n-ai central de siguranță, n-ai central de siguranță pusă și nu ai, tu ești de vină, da. Casa de asigurări nu-ți plătește nimeni niciun bani. Dar dacă ești beat. Chiar dacă ești pe moarte. Și dacă, sau tu mergi cu, dăm un exemplu, ești pe stradă și mergi cu bicicletă și ești beat. Sau în mașină
și nu spui, mergem împreună și eu nu pun centura de siguranță în mașină și se întâmplă un accident și grav, da? Casa de asigurări, mă duc la spital, dar îmi plătesc singur, pentru că eu nu mi-am pus... Deci te salvează pe buzunarul tău. Nu mi-am pus centura de siguranță și eu sunt vin. Eu sunt de vin. Deci practic te asigură, dar trebuie să fii cu capul pe umeri pentru orice asigurare. Da. Cum decurge aici o nuntă sau un botez? E același lucru, aceleași tradiții ca la noi, cu furatul miresei, cu darul de nuntă, cu tradițiile noastre românești. Bună întrebare. Gabriel frage zu mir mit Hochzeit, mit traditionell Deutschland. Hier in Deutschland ist bei uns Hochzeit. Und meine Familie kommt bei dir gestohlen. Ja, doch. Ja, bei uns in Rumänien ist so, diese traditionell, muss man Hochzeit und später... Achso, mich klauen sie. Ja, freilich. Achso. Bei dir geklauen, aber und wieder zurück, wann du kommst wieder zurück, ich muss bezahlen für Leute, muss geben zu mir. Ja, das Nun, gibt's schon bei den Deutschen auch. Da? Și în Germania este același sistem cu furatul miresei. Deci cam aceleași tradiții sunt și la ei. Da, claicodă. Iar în privința la bani, la darul de nuntă, este cam ce mâncare le dai la invitați. Ei se uită. Deci se uită foarte mult și la meniu pe care l-au la masă. Da, ce meniu, ce mâncare le dai. Aici, să zicem, te duci la cineva la botez, 50 de euro, 70 de euro. Mai mult nu le dai. O familie întreagă vorbim. O familie întreagă 50-70 de euro? Da. Schatzi, mit Vergeschenken, ein Brief, Geld, gibst du Vergeschenken für Hochzeit oder für Taufe, gibst du pro Familie 50 oder 70 Euro, da? Das kann man nicht so sagen. Je Kann man nachdem, schon. wie viel Geld die Leute haben. Pro persoană oder pro ganze Familie? Wie viel Geld die Leute haben. Ea zice că câți bani are oamenii. Dar wie viel wollen, nu? Da, dar ideea e că te uiți și la cât nuntași, cât au cheltuit mirii, cât au cheltuit pentru treaba asta, nu? Nu, așa Adică înseamnă că e o putere financiară foarte mare și cazul ăsta. Aici în Germania ei nu prea fac nunțile pentru cum suntem noi în România să ne achităm, să ne cuperăm. Da, dar vine un șut în cur un pas înainte, ei nu merg pe ideea că iau deja bani. Nu au salarii bune. Au salarii foarte mari și își permit să facă o nuntă de 20-30 de mii de euro, pentru noi nu e foarte mult bani pentru ei. Da. Ca nemți. Pentru noi e o avere. Pentru noi, da, este adevărat, dar de aceea ei nu pun accent pe nunțile, ei nu fac nunțile pentru bani. Ei fac nunțile să fie căsătoriți și să fie tot așa cum a dat Dumnezeu. Am înțeles. Ce religie predomină aici în Germania? Sunt nemții credincioși? Adică au frică de Dumnezeu, merg la biserică, țin post? Bună întrebare. Aici predomină religiile catolici, evanghelici și protestanții. Cum adică protestanții? Ce înseamnă asta? Protestanții și evanghelici cam se bat cap în cap ca și catolici. O dă și ații. Protestanții sunt evanghelici și sunt catolici, o dă? Fast catolici. Deci aproape ca catolici. Iar în privința oamenilor nu prea se duc la biserică aici. De ce? Oamenii uite de Dumnezeu. Nu mai au tot ce le trebuie. Ce s-ar mai duce la biserică? Pentru sănătate, Bisericii sunt goale. În orice, du-te într-o biserică aici, la noi în comună, Da. în Manchin de aici, și să vezi că aici, dacă duminica găsești 50 de persoane într-o biserică. Nu e ca la noi în România, oameni credincioși cu frică de Dumnezeu, nu. Aici se roage și pentru sănătate, pentru o viață mai bună, pentru... Ei zice că sunt catolici, sunt evanghelici, sunt protestanti. Pentru viitorul copiilor. Aici nu, ei nu pun accent pe religie, ei pun accent... Iar religia aici... Iar religia aici în Germania este un business. Cum adică este un business religia? De ce spun? Că văd că știi, ca biserica catolică ia cei mai mulți bani la impozit. E ce mai bine să zici într-o țară străină, cum ar fi Germania, să zici, nu am religie, deși tu deții o religie. De ce este mai bine? Explică-le oamenilor de ce este mai bine să spui că nu ai religie când vii în Germania. Pentru că nu... Să spui că nu ai religie, pentru că nu mai tragi impozit. Deci te impozitează din toate punctele de vedere. Din orice punct de vedere, statul german trage bani după tine.
Ce mai vrei să zici că nu am religie, trebuie discuție, nu-ți mai dai. Oricum tu Deci nu mai stai bine aici. spui că ești ateu. Da, și tu nu stai aici în Germania și cu noi să stai definitiv în Germania, vii provizoriu. Da, cât să-ți faci un trai. Bun, acum în încheiere, ai vreun sfat pentru românii de acasă care vor să vină în Germania cu gândul la un trai mai bun? Da, am un sfat foarte bun. Eu am venit aici acum 12 ani, eu m-am realizat, nu zic că m-am realizat, dar am fost un om chipzuit, un om cu cap pe umeri și un om care am ținut de bani, n-am aruncat bani pe fereastră, am muncit și muncesc în continuare în 3 schimburi. Lucrez la o firmă, nu-i dau numele, că este o firmă foarte mare, o firmă care face deșeuri, produce curent și căldură, sunt foarte bine plătiți, iau cel puțin 2700 euro pe lună, dar în 3 schimburi. Cei care vreți să veniți în Germania, să nu aveți impresie că Germania vă dă totul, Germania pe tavă. Germania vă ajută să vă integrați, să fiți oameni la locul vostru și să vă aveți bunăvoință să munciți. Și dacă veniți în Germania, trebuie să fiți cinstiți în primul rând, ca statul german să fie și ei cinstit cu voi. Și dacă veniți în Germania să vă puneți bani la bani, câștigați bani, destui de bani, adică să vă permiteți cât de cât necesar, zicem în ghilimele, dar să vă puneți bani la bani și să vă faceți un viitor în România, care vreți să vă întoarceți înapoi acasă. Că dacă vii în Germania și stai vreo 10 ani de zile, că am întâlnit cazuri și persoane, Și nu ajungi de mic? și cunosc persoane care au câte 10-12 ani și nu are absolut nimic, că nu are un cent în buzunar, lasă cam de dorit. Te trezești că te duci în România peste 10-12 Trebuie să ani știi să pui și deoparte. și nu ai nimic, că n-ai nimic a tău. Deci, de ce vii în Germania? Nu se merită. Mai degrabă stai acasă E același lucru dacă nu ești strângător. și trebuie, ca să spui un bani deoparte, trebuie să ai cel puțin 1800 de euro pe lună. Ca să poți să-ți plătești, să ai să te întreții, să mănânci, să trăiești bine, să ai să-ți plătești și chiria și utilități și toate cele, să spui, să zicem, cel puțin 500 de euro. Dacă nu spui cel puțin 500 de euro deoparte, degeaba vii în Germania. Nu se merită. Nu. Deci trebuie să ai de la 1800 de euro în sus. Ca salariu. De la 1800 de euro în sus. 1800? 1800 n-ar... Nu. Nu? De la 1800, da. Am zis Da, de la 1800 în sus. 1800, da. Exact cum ai spus. Da. Deci ca să poți să spui și un bani deoparte. Dacă nu, ca să numai să stai în Germania, să trăiești numai... Practic, doar trăiești în aceleași condiții, doar că ai schimbat țara. Și România câștigi destul de bine, zicem în ghilimele. Da, depinde foarte mult și de ce domeniu, ce calificări ai și în România, Normal. ce studii ai, ce meserie ai. Bun, unchiule, îți mulțumesc de nou că ai fost de acord să apari pe acest vlog și că ne-ai răspuns la curiozitățile despre Germania. Da. Vă salut toate cu stimă și respect din Germania, zona Bayer. O zi frumoasă și toate cele bune. Fraților, acesta a fost vlogul. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share, subscribe, apăsați și clopoțelul ca să fiți la curent de fiecare dată îmi postez. Eu am fost Gabriel Bucur, iar noi ne vedem la următorul. V-am pupat! Pa!